veniți aici și Oleu! Bună seara, moșule! Moș, are un sac. Ce are în sac acolo? Are un moș mic. Ce spuneți voi la moș? Hai, ce spunem la moș? Zi, bine ai venit, moșule? Zi, bine ai venit, Hai să dă la moșul scaun, că moșul bătrân vine cu depărtare, moșul. Uite aici, Mihai. Ia, hai să-i dă la moșul. Aici, moșul, aici. Acolo, moșul, brad. cântă muzică acum o colindă. Hai că moșul e bătrân, vine cu depărtare. Obosi moșul. Mama mea câte De pe drum. jucării, înseamnă că ați Mă, văzut. dar au fost tare cuminți copiii ăștia au fost. Da, foarte. Mi-e frică, nu e bine. Dați la moșul, moș Hai, Crăciun. dăm ceva la moș, vino la moș. Moș Crăciun, a sosit de plinămeț și aduce daruri multe la fetiță și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Mai tare, copiilor, mai tare! Din bătrân se povestește că-n toți anul negreșit Moș Crăciun prin ea sosește, niciodată n-a lipsit. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Oh, ce bucuros e moșul! Ia cântă este și cu Uite de sus, s-a dus ca lumânări și s-a dus sus. Atâta mai știi? Ia spune tu la moșu, cum te cheamă? Te duci la moșu să-i spui. Hai la moșul, hai. Du-te la moșu. Și câți ani ai? Cel Justin. Dă Câți noroc, ani ai? moșu, dă noroc, dă noroc. Câți ani ai tu? Doi. Doi? Să crești mare, mare, mare. Ai fost tare cuvinte, cred că tu, așa? Ai fost cuvinte? Moșule, să vezi cât e de mare. De acasă. Îmbrăduț la tine acasă? Ce băiat mare! Mami, moșul are cadouri, nu are nimic altceva, iubita. Hai să începem cu el, că e cel mai mic aici, nu? Ești cel mai mic? Da. Zi, moșule, ești obosit? Moșul, Moș. cam obosit. E obosit moșul. Atâtea cadouri. Multe, multe. Wow! Hai văzut, mami, că nu face nimic moș. Ce este pentru tine? Obosit, tata, e obosit, iubita mea. Hai, ajută-te moșul. Dar ia să te i-ai dat la moșu și la moșu. Cristin, la moșu. Ca să mai bine și la moșu. Vine Oli cu tine? Hai, mami face în mod să vine Oli cu tine? Te duci cu Oli? Hai să vedem cum te cheamă, Alesia. Băi, moșule, mantaua asta, aoleu! Așa. Cu atâtea cadouri, e bătrân moșul. Am văzut-o pe stradă și... Aici, Aoleu, cred că moșul a amestecat cadourile. Alexia, No. hai și tu aici la moșul, hai. Nu trebuie să-ți fie frică, Ale. Nu, moșule, Că nu moșul e frică. bun. Astea state pentru Ale. Da. Asta e lui Alexia. No, cum e, Dana? Justin? Eu ador moșul. Du-te, tată, la moșu. Moșul să-ți fac o Nico? Ăsta? Are să-ți ia ceva. Du-te, stai acolo lângă el. Tu dai la Oli cadourile, tata. Vezi, moșule, mulțumesc! Ce taric a fost moșul ăsta! Adu cine ăsta? Ăsta cred că e al lui Alexia. Iar Spune mulțumesc, tata, la moșu. Te lângă mami, cum poți pe mami. e de cine Ale? Asta e al lui Elisa. Eliza, da!
Ăsta acolo mai fică, nu mai știe moșul câte o avut pe aici. Lui Eliza. Mai descurcat lui. Mami, Dragii moșului. Oh, Alesia, uite-ți cadou mare, Alesia. acum mergeți la moș. Să facem o poză cu moșul după aia, faceți? Păi da? E pentru Eliza, moșule. Eliza, uite că am mai găsit moșul unul pentru tine aici. Vai, dar ce Vai. Băi, moșule, dar cu ce umplim sacul acum? O moșule, dar ce sac mare a avut. Facem poză cu moșul, toți trei? Acum trebuie să-i dați. Uite, mami, uite-ți-o dau. E, dacă nu, moșul încarcă. Uite, vine și Oli cu tine. Hai că moșul a transpirat, săracul. Hai să-i dau, prima eu și după aia tu. Că moșul încarcă cadourile dacă nu și pleacă. Dar mie cadou nu mai adus. Nu prea ai fost cu minte tu, dacă... Tata, încarcă moșul cadourile și pleacă cu cadourile, tată, înapoi. Oh, Reni, am parcat mai jos. Auzi, mami, Reni. Nu poate să vină dacă nu-i zăpadă. Cu Sania. Așa, mami. A venit cu mașina, tată, moșul. Parcat. A venit cu spiridușii. Am venit cu Reni până unde-i zăpadă. Îi dai tu lui? Oh, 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 moșule. Ești pe partea asta. Da, și eu. Hai, da. Hai, nu vrei? Queen de plus? Faci poză cu Ia, moșul? haideți acum, haideți că Mihai vă pune la Vrei să faci moșul.